So first of all, let's set up our equipment. So for that reason, we'll press equipment, then assets, and we'll add our motor. Pentru a selecta echipamentul în cauză, vom selecta vom accesa butonul Equipment și vom căuta motorul. We could also add image. De asemenea, putem adăuga imaginea. And all of that data will be sent to the cloud as well. Și toate aceste date vor fi trimise către cloud. So let's start our live measurements. So everything which you have seen during presentation, now we'll do live. So let's start with vibration measurement. So in this case we'll use 805 FC. So now, as you could see also in our app, we could establish communication between 805 and our mobile device. Here we are using the Bluetooth as a way of communication. So just by pressing measure and then by pressing this device in close to the bearing, we will be able to measure crest factor and overall vibrations. Ok, ceea ce v-am prezentat în slide-urile mai devreme, încercăm să vă punem în practică. Acum am luat acest aparat de măsurare a vibrațiilor, l-am conectat la aplicația Fluke de pe mobil și încercăm să măsurăm vibrațiile motorului. So after gaining the data and while you press save and then enter, all of that data will be transferred to our mobile device. Odată ce avem datele respective, după ce le-am recepționat, apăsăm Save și toate datele respective, apăsând Enter, se vor transmite către aplicație. So we have crest factor, overall vibrations and the temperature. So now let's assign also these measurements to our motor. And let's forward to next measurement. Odată ce avem datele respective, le salvăm în aplicație și trecem la măsurarea cu următorul aparat. So let's take thermal camera. So first of all, we have to ensure that we establish a good communication between camera and mobile device. Here we are using the Wi-Fi. So camera itself is generating Wi-Fi signal. It's like a Wi-Fi hotspot. So now, as we have seen, we are already connected. So let's back to the app. And now let's select thermal imager. So first of all, let's make proper focus. And then after freezing the image and saving it, it will be also transferred to our mobile device. Am luat al doilea aparat de măsurare pentru măsurarea temperaturii motorului. Ne asigurăm că conexiunea dintre telefon și aparatul, conexiunea Wi-Fi este în regulă. Luăm aparatul, îl focusăm către motor, odată ce avem imaginea salvată, transferăm, datele se transferă automat către aplicație. So now, as previously, let's also assign these measurements to our motor. Okay, so as we discussed during our presentation, load is also a very critical parameter, so we have to take care to have at least 30% of nominal load during thermal measurements. So in that situation, we will use 376 FC to measure current in our motor.
Vom lua cleștele electric în acest caz și vom face măsurătorile de rigoare. So, when I press FC button here, then we'll have communication here as previously. Odată ce apăsăm butonul Save, comunicarea se face automat cu aplicația de pe telefonul mobil. So, besides just the value from the display, we could also see the trends and graphs which are coming from our clamp meter. Putem vedea în timp real graficul cu parametrii pe care mi transmite cleștele despre motorul în cauză. So, we could also use that device as a recorder. So now we could record value of current for a couple of seconds, minutes, or even hours. And after stopping recording, we could send this data as a CS file, XLS file, or PDF file via email to our colleagues. Odată ce ne-a pornit acest grafic, îl putem înregistra chiar minute, ore în șir. Odată ce avem această înregistrare, apăsăm Save și automat se salvează și putem să le exportăm în PDF pentru a trimite colegilor. Okay, so let's also assign these measurements to our motor. And let's procedure to the last type of measurement, which will be insulation test. Și vom trece și la ultima măsurare a acestui motor, măsurarea izolației. So we have to set up first of all this measurement. So for that measurement we'll use 1587 insulation multimeter. Pentru această măsurare vom folosi 1578 aparat Fluke. So we'll put rotary knob into insulation test, and then also while we will press FC button, we should make establish communication between insulation multimeter and our app. Odată ce apăsăm butonul Save și fixăm aparatul la motor, va porni comunicarea dintre aplicație și aparatul de măsurare. So while we will also change test voltage, we will also see test voltage here in our app. So for our test, let's select 100 volt DC. Pentru acest test vom utiliza 100 de volți DC. Okay, so let's press insulation test. We could press this button here on multimeter, or we could use this button on test lid. So we had a value, and as previously, we could also press capture, and then we could also assign this to proper asset. Odată ce am pornit aparatul, acesta se poate porni atât de la butonul din aparatul de măsurare, cât și de la cablul ce se conectează. Odată ce am pornit, am trimis aceste date către aplicație și le putem captura odată ce avem datele transmise. So, as have you seen, we have made several types of the measurements. So now let's try to prepare a report from all of these measurements which has been done previously. Odată ce avem toate aceste măsurători făcute, ne pregătim să facem un raport despre toate măsurătorile precedente. So we'll add basic report in that case. We will select measurements. Deci alegem basic report și alegem după aceea măsurătorile care le-am făcut. And now, after pressing save, we'll generate here report. Deci
După ce apăsăm Save, acesta ne va genera raportul. Okay, thank you. That's all. Mulțumim!